Albert! Albert, ia uite-l pe sclavul ăsta de aici că și-a pornit camera. Alberto, uite-l pe băiatul ăsta de metro ce orfanie. Da. Are boxă de 100 de lei, ești nebun în mână. De Black Friday 30 sau te minți? Bă, a ieșit Alberto, bă. Bă, dar cine-i prieten cu Alberto de aici? Bă, băieți, pe bune, ele motivul pentru care prezervativele au fost inventate. Să-mi bat pula. Uite ce mustață de prost are. Mamă, coaie. Bă, gen... Bă, faceți liniște toți că poate l-auzim, poate reușim să descifrăm ce zice. Bă, tăceți mă că poate vorbește pe frigider.